Surioarele Hadasa și Salome au o cântare, doresc ca Dumnezeu să le binecuvinteze. După cântarea lor, doresc ca Domnul să binecuvinteze tinerii Casei Domnului, să laude pe Domnul cu o cântare, după care grupul de frați vor lăuda și ei cu o cântare, după care vom mai anunța. Să lupt ca un viteaz, îmi pui în mână sabia și scutul și îmi promis că singur nu mă las. Mă ține tare a ta făgăduință, că lupta după ce-o voi termina, îmi voi primi din mâna ta cu luna și în carul biruinței voi umbla. Biruitor, eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor, eu voi umbla. Dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Pe marea învolburată ești cu mine, cuvântul tău e ancoră și far. Mă ține tare a ta promisiune, când zor de zi ajungem vom la mar. Biruitor, eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor, eu voi umbla. Dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă, știu lângă cine lupt. De lupta încrâncenată și vin săgeți arzând, nu tremur, nu mi-e teamă. Biruitor, eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e victoria. Biruitor, eu voi umbla. Nu e dușman împotrivă să-mi stea. Tu mă conduci cu dreapta ta. Iisuse, a ta e
se face și cu brici sau nu? Sufletul ți-e apăsat de povara grea și de păcat, simți condamnare, dorești iertare. Dacă prin decizii ai dărâmat, în suflet pacea și credința au plecat, lacrimi sunt multe, nădejdi pierdute. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu, pentru tine a murit Fiul Său, pe o cruce ca să fii mântuit. Oricine fi de Dumnezeu ești iubit. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu, pentru tine a murit Fiul Său, pe o cruce ca să fii mântuit. Oricine fi de Dumnezeu ești iubit. De Mesia pentru s-a lepădat, niciodată Domnul nu l-a certat. Prin pocăință El a iertat. Fiind zdrobit de Domnul și acum, în coșul gradul se ridică din drum, cu îndurare îți dă iertare. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu, pentru tine a murit Fiul Său, pe o cruce ca să fii mântuit. Oricine fi de Dumnezeu ești iubit. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu, pentru tine a murit Fiul Său, pe o cruce ca să fii mântuit. Oricine fi de Dumnezeu ești iubit. După grupul de frați, surioara Abigail va cânta o cântare spre slava Domnului. După cântarea lui Abigail, copilașii din nou vor lăuda pe Domnul cu o cântare, după care din nou tinerii, după care vom mai anunța.
fără tine, Mântuitorul meu slăvit. Ce-aș fi de n-ai fi tu în mine, cu harul tău nemărginit. Aș fi un bulgăre de gheață, un chip de humă fără viață, o stâncă învăluită în ceață și o noapte fără dimineață. Aș fi un far fără lumină, pustie de nisipuri plină, cuvânturi fără de odihnă, cu șerpi și scorpii ce-mi venină. Aș fi o albie uscată, pe unde a fost un râu odată, o frunză smulsă și purtată, fără de scop prin lumea toată. Așa-aș fi, dar slavă ție, Tu-mi ești a vieții bogăție, comoara harurilor vie, ce mă inundă pe vecie. Eu n-aș ști azi ce-i strălucirea vieții în mii și mii de fețe, și n-aș fi cunoscut iubirea cu înfiorări și frumusețe. De n-ai fi fost tu, bunătate, începătorule a toate, cu taine adânci și minunate, ce totul vrea și totul poate. Tu m-ai suit în slăvi divine, din locul întunecatei tine. Iisuse, sunt ce sunt prin tine, și acum și în veacul care vine. Tu m-ai suit în slăvi divine, din locul întunecatei tine. Iisuse, sunt ce sunt prin tine, și acum și în veacul care vine. Amin.
Era în do major, cred. Do major, parcă, nu? Vom cânta o cântare împreună cu grupa de laudă și închinare care ne vor conduce într-o cântare, timp în care vom face colecta. Și aș dori în timpul cântării să ne ridicăm pe picioare și să lăudăm pe Domnul cu cântarea aceasta. Mila ta e nesfârșită, zi de zi, tu mă ții în mâna ta. Din zorii dimineții și până când adorm, vreau să cânt bunătatea ta. Tu mereu
să cânt bunătatea ta. În vocea ta m-ai condus prin încercare și noaptea grea, lângă mine tu ai fost. Nu te avem ca tată, te știm ca prieten bun. Am trăit în bunătatea ta. Căci tu mereu ai fost cu mine, tu mereu ai fost atât de bun. Și cât eu voi avea suflare, vreau să cânt bunătatea ta. Căci tu mereu ai fost cu mine, tu mereu ai fost atât de bun. Și când eu voi avea suflare, vreau să cânt bunătatea ta. Vreau să cânt bunătatea ta. Vă îndemn să deschideți Sfânta Scriptură la Evanghelia Apostolului Matei, la capitolul 6. Vom citi de la versetul 19 la versetul 24. Pagina în Sfânta Scriptură 929. Deci Matei, capitolul 6, începând cu versetul 19, să ascultăm spre slava lui Dumnezeu și pentru învățătura noastră a tuturor. Nu vă strângeți comori pe pământ, unde le mănâncă molile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comori în cer, unde nu le mănâncă molile și rugina și unde hoții nu le sapă, nici nu le fură. Pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta? Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci sau va urî pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ținea la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Așa cum am cântat împreună cu tinerii, pentru că Domnul a fost bun, pentru că Domnul a fost de partea noastră, în această zi ne găsim în viață și ne găsim în casa Domnului. În mod sigur, aici suntem în prezența lui Dumnezeu și suntem binecuvântați să fim în jurul cuvântului Său. În această dimineață am ales acest pasaj din Sfânta Scriptură, după cum ați văzut din Matei 6, un cuvânt prin care vom învăța în această zi că Dumnezeu ne cheamă pe noi să-i fim fideli, să-L slujim cu credincioșie și să avem o inimă cu totul și cu totul dedată numai lui Dumnezeu. Tot în seria aceasta de predici, ce să faci când nu ești la cina Domnului, am învățat din 1 Corinteni 10 că Apostolul Pavel ne spune să fugim de închinarea la idoli.
Și chiar 1 Corinteni 10:14 spune, fugiți de închinarea la idoli. Vă vorbesc ca unor oameni cu judecată, spunea el. Și am înțeles din Scripturi, din versetele pe care vi le-am arătat și altă dată, că dacă au fost idoli vechi, sunt și idoli noi. Cum prorocul Ezechiel spunea că oamenii își poartă idolii în inimă și lucrul acesta poate fi o cursă mare și pentru noi. Și am văzut că Scriptura vorbește foarte mult despre idolatrie și chiar Noul Testament ne vorbește mult pe această temă, îndemnându-ne să fugim de idolatrie, să nu ne închinăm la idoli și cu ajutorul lui Dumnezeu am vrut să identificăm care sunt idolii aceștia moderni, prin care diavolul încearcă să ne ispitească, să ne distragă atenția, distorsionând lucrurile normale și binecuvântate de Dumnezeu pentru noi și făcându-ne să le folosim sau să le înțelegem într-un mod excesiv sau chiar păcătos. Până acum am identificat un idol numit idolul plăcerilor. Data trecută am identificat idolul siguranță, să ne încredem în multe alte lucruri, dar nu în Dumnezeu, aceasta ar vrea diavolul. Însă în această zi, cu ajutorul lui Dumnezeu, aș vrea să identificăm un idol tare, strălucitor și atractiv pentru toți oamenii, aproape pentru toate vârstele, și anume idolul numit în Scriptură Mamona. Domnul Iisus Hristos vorbește despre Mamona și dă un alt nume diavolului, îi dă numele acesta de Mamona, pentru că diavolul ispitește pe oameni prin mijlocul banilor sau al posesiunilor. Atunci când diavolul duce această luptă teribilă împotriva copiilor lui Dumnezeu, împotriva credincioșilor, ispitindu-i pe oameni cu bani sau cu posesiuni, lucrul acesta face ca numele lui să se potrivească Mamona, așa cum i-a spus Domnul Iisus Hristos. De fiecare dată ați văzut că Dumnezeu ne-a dat lucruri care să fie normale pentru noi, să fie o binecuvântare pentru noi și în același fel vedem că și banii sunt ceva necesar pentru noi, avem nevoie de ei, ne folosim de ei, la urma urmei aproape toți muncim pentru bani și vedem că banii sunt un rod al muncii dat de Dumnezeu și banii pot fi o slugă foarte bună pentru fiecare dintre noi. Însă atunci când în spatele acestor lucruri, în spatele acestui idol este o lume demonică care încearcă să folosească lucrurile care ne-au fost date ca o binecuvântare, să fie pentru noi curse, să fie pentru noi ispite, atunci banul poate să devină un stăpân nemilos peste ființele noastre. Și vreau ca Dumnezeu să ne învețe în această zi din Scriptură și este un cuvânt valabil pentru fiecare dintre noi, necesar pentru noi, să știm să ne luptăm cu acest idol care este Mamona, când suntem ispitiți la nivelul banilor, la nivelul posesiunilor și să înțelegem felul de atac al celui rău și felul cum el ne ispitește pe noi în direcția aceasta și să ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea putere să fim biruitori în această lume. Trăim astăzi în cea mai materialistă societate care a existat vreodată pe fața pământului. Atâta materialist ca acum n-a mai existat. Oameni care sunt dornici după confort, oameni care sunt dornici după bogăție, oameni care au posibilități foarte mari, nu înțeleg acest lucru și sunt tot mai atrași de acest idol strălucitor, făcând ceea ce Dumnezeu așteaptă ca noi să nu facem cu privire la bani. Cred că ați putut să vă dați seama că în anumite situații pe unii oameni poți să-i cunoști după felul cum se raportează la bani. Și ați putut vedea ce anume pot să facă oamenii când nu au bani, când sunt în lipsă de bani. Ați putut vedea cum se poartă oamenii atunci când împrumută bani de la cineva. Ați putut vedea cum se poartă oamenii când trebuie să dea o datorie înapoi.
Ați văzut cum se poartă oamenii când au foarte mulți bani și ajung să creadă ei că au un nou statut, un alt statut în societate și asta îi diferențiază de ceilalți. Este o mare cursă și în spatele acestui idol este o lume demonică care se luptă împotriva noastră, împotriva tuturor oamenilor din lumea aceasta, să ne atragă pe noi și să ne pună într-o stare păcătoasă, condamnată de Dumnezeu. Am citit pasajul acesta din Matei, capitolul 6, prin care cuvântul Scripturilor concluzionează și ne spune nouă în această zi că nu putem sluji la doi domni în această lume. Nu putem să slujim lui Dumnezeu și nu putem să slujim lui Mamona. În lumea aceasta sunt două împărății. Lumea aceasta este împărăția întunericului și împărăția luminii, împărăția lui Dumnezeu. În lumea aceasta sunt doi domni. Iisus Hristos, care este Domnul domnilor, Împăratul împăraților, și împărăția Lui nu va avea niciodată sfârșit. Ori împărăția a păcii, o împărăția a luminii, a neprihănirii, a bucuriei în Duhul Sfânt. Și este împărăția celui rău, care e colorată în toate culorile, e luminată cu toate luminile, cu tot felul de promisiuni și de multe ori oamenii care cad în această capcană ajung mai apoi să cunoască amărăciunea acestei împărății. Însă aș vrea să vă conștientizez de un lucru, frați și surori. Ceea ce spunea Apostolul Pavel în 1 Corinteni, capitolul 10, cu privire la idoli, spunea el, Dumnezeu este un Dumnezeu gelos. Vreți să-L întărâtăm pe Dumnezeu la gelozie? Suntem noi mai tari decât El? De asemenea, Matei, capitolul 6, ne spune în versetul 6 că Dumnezeu vede nascuns. De asemenea, în versetul 18 ne spune Scriptura, Dumnezeu vede în ascuns. Deci toți care suntem aici stăm în fața unui Dumnezeu care ne vede și vede și în ascunsul vieții noastre. El vede tot despre noi, știe ce facem, știe ce vorbim, știe ce facem când nu ne vede nimeni, știe și ceea ce gândim noi. Dumnezeu vede în ascuns și pentru acest lucru trebuie să stăm înaintea Lui în această zi cu o inimă deschisă, cu o inimă curată, ca să putem să primim cuvântul și învățăturile Lui. Am văzut că în pasajul acesta care l-am citit în această dimineață, începe cu un imperativ din partea Domnului Iisus Hristos, o poruncă în versetul 24, în care Domnul ne spune, nu vă strângeți comori pe pământ, pentru că aici comorile acestea pot să fie în pericol, datorită ruginei, datorită moliei, datorită hoților, datorită multor aspecte care pot să le pună în primejdie. Cine îndeamnă, strângeți-vă comori în cer, pentru că acolo este cel mai sigur loc în care noi putem să ne ducem posesiunile noastre și binecuvântările noastre, să le ducem înaintea lui Dumnezeu. Însă, imediat după aceea, Domnul Iisus Hristos vine și ne pune înaintea noastră aspectul acesta, un cuvânt care vorbește despre ochiul nostru, că este lumina trupului. Și dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău este plin de lumină. Dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Ce vrea să spună Domnul Iisus Hristos la aceasta? Modul în care vezi realitatea în această dimineață când vom vorbi despre bani, modul cum vezi această realitate și cum te raportezi la ea, determină dacă ești în lumină sau ești în întuneric. Modul nostru de gândire și felul cum înțelegem și cum ne raportăm la aceste lucruri determină dacă suntem în lumină sau dacă suntem în întuneric. Între aceste două lucruri, Domnul Iisus Hristos ne spune că ochiul nostru este foarte important să vadă așa cum vede Dumnezeu. Să vedem voia lui Dumnezeu, să vedem ce așteaptă Dumnezeu de la noi. Și fie ca Dumnezeu să ne binecuvânteze să avem un ochi bun în această dimineață, să vedem că pasajul acesta care ne vorbește nouă în această zi și care ne aduce acest cuvânt din partea lui Dumnezeu nu este un cuvânt de la oameni, ci este un cuvânt din Scriptură. Poate că vor fi momente în care nu ne va plăcea 100%, poate că dacă
ni se va cere să împlinim anumite aspecte din acest cuvânt, poate ni se va mai reduce cumva veniturile într-un anume aspect și lucrul acesta poate din nou nu va plăcea, însă din toată inima doresc ca Dumnezeu să ne dea un ochi bun, pentru că ochiul rău și ochiul bun amândouă vin din inimă și inima noastră să fie cercetată de Dumnezeu și umplută de voia Lui în continuare. Aș vrea să ne uităm la pasajul acesta să vedem ce anume condamnă Domnul Iisus Hristos în pasajul acesta și ce anume nu condamnă Domnul. În primul rând, făcând o analiză, vedem că Domnul Iisus Hristos nu condamnă aici munca și rezultatul muncii sau rodul muncii de a primi o răsplată pentru el, ca să primești bani, să ai o răsplătire pentru munca ta și pentru familia ta, pentru nevoile familiei tale. Domnul Iisus Hristos, prin acest pasaj, nu condamnă deținerea de bani, de bunuri, de bogății, cu condiția ca aceste lucruri să fie câștigate într-un mod corect, cinstit, într-un mod biblic și cu condiția ca aceste lucruri să fie folosite corect. Domnul Iisus Hristos nu condamnă aici nici măcar chiar resursele de rezervă, pentru că sunt situații când unii oameni, nu datorită îngrijorărilor, ci datorită unui mod de înțelepciune chiar, oameni care economisesc din venitul muncilor și fac ca să pună ceva deoparte, cum zicem noi românii, bani albi pentru zile negre sau pentru vremurile de pensie sau anumite lucruri pe care oamenii și le pregătesc pentru lucrul acesta. Domnul nu condamnă să ai niște rezerve de felul acesta. Chiar Scriptura ne spune să învățăm de la furnică, care este un model care atunci când are belșugul la îndemână, știe să pună la rezervă ceva pentru viitor. Și este o dovadă de înțelepciune pentru noi, atunci când primim din partea lui Dumnezeu binecuvântări, să știm să facem din aceste lucruri și niște rezerve care pot să fie o binecuvântare pentru noi sau pentru cei de lângă noi, pentru aproapele nostru. Cu alte cuvinte, Scriptura nu ne învață să cheltuim totul și să rămânem întotdeauna cu buzunarele goale. Însă ce condamnă Domnul Iisus Hristos în acest pasaj oare? Ce condamnă Domnul Iisus Hristos? Am văzut că nu condamnă munca, nu condamnă să avem salar, să avem bani, să avem și ceva pus deoparte. Sunt lucruri normale și le primim ca o mare binecuvântare dată de Dumnezeu pentru noi. Domnul Iisus Hristos condamnă aici și ne arată că diavolul, care este numit Mamona, care îi ispitește pe oameni prin bani și prin posesiuni, îi ispitește pe oameni cu excesivitate, cu dorința de a avea nespus mai mult și mai mult și mai mult. Aceasta condamnă Domnul Iisus Hristos în acest pasaj. Excesivitatea, oameni care întotdeauna nemulțumiți, oameni care întotdeauna fac un scop din a face bani și gândesc cam așa, scopul scuză mijloacele, și oamenii care din dorința de a avea un exces de belșug tot mai mult și tot mai mult, își sacrifică relația lor cu Dumnezeu, muncind prea mult, cheltuind prea mult și făcând prea multe lucruri, cheltuind prea mult timp în lucrul acesta pentru a face bani, își sacrifică oamenii timpul, își sacrifică relația cu Dumnezeu, își sacrifică familia și de multe ori am auzit de oameni care și-au sacrificat chiar sănătatea. Un apetit necontrolat, un om avid după bani și după bani. Cu mulți ani în urmă, când am început și noi românii să o ducem mai bine, am întâlnit un om de afaceri din Timișoara care era la începutul carierei lui profesionale în domeniul afacerilor private și cineva a vorbit într-un mod foarte frumos că ziua Domnului este aproape și să vină cât mai repede ziua Domnului, la care el spune: eu aș vrea să te contrazic, eu încă nu-mi doresc să vină ziua Domnului, pentru că de-abia am intrat în afaceri, spune el, de-abia am început și eu să simt gustul să trăiești la un alt nivel. Oameni care trăiesc cu dorința aceasta excesivitate și întotdeauna fac un scop din acest lucru,
Vreau să vă spun în această zi că orizontul acesta al îmbogățirii este un orizont care fuge. Și nu o să auzi niciodată un miliardar care spune, e destul, e destul. Dar nu vorbim doar despre miliardari, vorbim despre noi în această dimineață. Întotdeauna e bine să avem proiecte, să avem planuri, dar trebuie să fim atenți că întotdeauna orizontul ăla se duce și se îndepărtează de noi și ne atrage tot mai mult în această ispită a excesivității. Un alt lucru pe care Domnul îl condamnă în acest pasaj, sau am putea spune un lucru prin care mamona ne ispitește pe noi cu privire la bani, este lăcomia. Aș vrea să citim din Coloseni, capitolul 3, cu versetul 5, prin care cuvântul Domnului ne spune despre lăcomia de bani. Coloseni, capitolul 3, cu versetul 5, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Și iată lista, curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Deci lăcomia de bani, ceea ce spune Scriptura, este o închinare la idoli. De aceea am identificat acest idol Mamona, că este un idol strălucitor cu care fiecare dintre noi ne luptăm. Lăcomia este o închinare la idol și din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultării. Spunea în versetul 6 Apostolul Pavel. Diavolul îi ispitește pe oameni cu lăcomia, pentru că lăcomia este o închinare la idoli. Ca să ne amintim definiția idolului, este că așteptăm de la un idol să ne dea ceea ce numai Dumnezeu ne poate da. Adică îl punem pe Dumnezeu pe locul 2 și credem că banii sunt aceia care pot să ne dea nouă tot ceea ce ne poate da Dumnezeu nouă. Și sunt situații când oamenii cred că cu bani poți să cumperi orice. În limba noastră românească este un proverb românesc care spunea cam așa, dacă ai bani, ai mamă și tată. Este trist și nu este adevărat lucrurile acestea, pentru că sunt multe lucruri în această lume care nu pot să fie cumpărate cu bani. Doar o mică parte dintre ele pot să fie cumpărate cu bani. Însă noi nu putem să cumpărăm iertarea cu bani, noi nu putem să cumpărăm umplerea cu Duhul Sfânt cu bani, cum a crezut Simon din Samaria, noi nu putem să cumpărăm mântuirea cu bani, noi nu putem să cumpărăm sănătatea noastră cu bani, noi nu putem să cumpărăm fericirea, noi nu putem să cumpărăm somnul cu bani. Toate aceste lucruri arată că banii nu înseamnă orice pentru noi. Și aș vrea să vă dau un exemplu pe care l-a scris prin secolul XIX un scriitor rus, Lev Tolstoi. Vorbește despre un țăran cu numele Pahom, pe care țarul Alexandru a vrut să-l răsplătească pentru că așa a considerat el că merită respectivul țăran și a spus lui Pahom cam așa, tot pământul care îl poți încercui într-o zi cu picioarele tale va fi al tău. Și acest țăran cu numele Pahom a luat-o la talpă de dimineață și s-a grăbit toată ziua să înconjoare cât mai mult pământ, astfel încât el să fie cât mai bogat seara la apusul soarelui. Însă omul acesta a căzut jos și a murit. Și Lev Tolstoi scrie acest lucru despre lăcomia umană și pune ca titlu acestei nuvele de cât pământ are nevoie omul. În realitate, Pahom a avut nevoie doar de 2 metri pătrați unde să fie depusă țărâna în țărână. De aceea, frați și surori, înțelegem în această zi că mamona ne poate ispiti să fim oameni aceia lacomi. De aceea sunt oameni care se poartă foarte rău atunci când au avut bani și nu mai au posibilitatea sau posibilitățile din trecut. Oameni care împrumută bani și când trebuie să dea înapoi e mare durere. Oameni care se poartă diferit când au bani, când nu au bani, e un mare test banii în viața omului. De aceea aș vrea ca Dumnezeu să ne lumineze pe noi toți în această zi și atunci când mamona ne ispitește cu excesivitatea, cu a avea mai mult și mai mult și toată ziua un apetit necontrolat și facem orice și sacrificăm orice doar ca să avem mai mult și atunci ne ispitește inclusiv cu lăcomia,
să ne ajute Dumnezeu să înțelegem că lăcomia este o închinare la idoli și noi trebuie să spunem stop și să ne întoarcem la Dumnezeu ca să nu stârnim, să nu-L provocăm pe Dumnezeu la gelozie. Un alt lucru cu care ne ispitește mamona pe noi este iubirea de bani. Nu numai că ne îndeamnă la excesivitate, la lăcomie, te face să iubești aceste lucruri. Și atunci inima omului se lipește de bani, inima omului începe să iubească tot mai mult aceste lucruri și omul care ajunge să fie ispitit în iubirea de bani și să cadă în această ispită are parte de multă durere. 1 Timotei, capitolul 6, de la versetul 8 la versetul 10, iată ce spune apostolul Pavel lui Timotei. Dar dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Cei ce vor să se îmbogățească, dimpotrivă, auziți ce spune, cad în ispită, pentru că vor ei lucrul ăsta, da? Cei ce vor să se îmbogățească, dimpotrivă, cad în ispită, în laț și în multe pofte nesăbuite și vătămetoare, care cufundă pe oameni în prăpăd și pierzare. Versetul 10, căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Cât de puternic este acest idol să ne ispitească pe noi să iubim banii. Dar aceasta este pericolul alunecării din credință. Aceasta înseamnă să fim străpunși singuri de o mulțime de chinuri și de o mulțime de probleme, pentru că mamona umblă la butoanele în inima noastră, să pună pe lista lucrurilor care le iubim, să pună el acolo să adauge și iubirea de bani. Și atunci când vorbim de iubirea de bani, vedem că oamenii au ajuns să facă din această dorință o mulțime de lucruri dezastroase în această lume. Tot ceea ce vedeți la știri, tot ceea ce vedeți că se întâmplă în lumea aceasta, o mulțime de lucruri rele, o mulțime de urăciuni care se întâmplă în lumea aceasta, condamnate de Scriptură, condamnate de neomarxism, toate aceste lucruri au ca rădăcină iubirea de bani. O mulțime de lucruri care aduc moarte, ucidere, războaie, sunt toate mânate de iubirea de bani. De aceea aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe noi toți, frați și surori, să fim oameni aceia care să controlăm lista la ceea ce iubim noi. Vom învăța la finalul predicii că trebuie să umblăm la butoanele acestea astfel încât să-L punem pe Dumnezeu pe primul loc și să-L iubim pe El mai mult. Pentru că iubirea banilor, frați și surori, credeți că aduce împlinire? Nu aduce împlinire. Am întâlnit oameni care s-au lăudat că au muncit, că au trudit, au plătit câte un preț extraordinar de mare, crezând ei că aducând mai mult acasă și iubind să aibă mai mult, le-a adus o satisfacție și de cele mai multe ori am văzut că relația lor cu copiii a fost rea, relația din familie a fost rea. Am văzut și nu de puține ori oameni care atunci când s-au ajuns la un nivel foarte mare cu banii, familiile lor s-au destrămat, copiilor au ajuns să fie drogați prin cluburi și adevărată vorba aceea că unii bogați își ucid copiii cu proprii lor bani. Și am văzut asta în Timișoara în multe situații. Copii neexperimentați în viață, poate de-abia ieșiți din adolescență, care au murit sub fiarele bolizilor primite cadou de ziua majoratului din partea părinților. Alții au ajuns în dependență datorită banilor în exces pe care l-au avut și au ajuns să aibă niște vieți ratate pentru că au iubit banii și n-au știut să-L pună pe Dumnezeu pe primul loc. Însă aș vrea să vă spun din Eclesiastul, capitolul 5, cu versetul 10, unde Scriptura ne spune că iubirea de bani, de fapt, nu aduce mulțumire. Cine iubește argintul nu se satură niciodată de argint și cine iubește bogăția multă nu trage folos din ea. Și aceasta este o deșertăciune.
De aceea, frați și surori, aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe noi și să ne dea putere să nu iubim banii, ci să-L iubim pe Dumnezeu mai mult. E bine să iai, să-ți fie bani o slugă bună, dar să nu iubești și să faci din ei un stăpân, pentru că ar fi un stăpân nemilos cu tine. Nicolae Moldoveanu, cred că v-am mai spus această meditație, ne spunea el vis-a-vis de lăcomia de bani și de iubirea de bani, spunea că dacă un bănuț cât de mic îl ții aproape de ochi, îți acoperă soarele. Și este adevărat, la modul propriu, un bănuț mic îl ții aproape de ochi, îți acoperă soarele. Aceasta este iubirea de bani, frați și surori, când oamenii îl schimbă, îl pun pe Dumnezeu pe locul 2 și îl iubesc pe mamona mai mult decât pe Dumnezeu. De asemenea, oamenii își pun încrederea în bogății. În Iov, capitolul 31, începând cu versetul 24 la 28, diavolul îi ispitește pe oameni să-și pună încrederea în aceste bogății. Adică noi suntem chemați să ne încredem în Dumnezeu, să ne punem toată nădejdea în El, să ne încredem în Dumnezeu pentru toate lucrurile din prezent, pentru viitorul nostru, și mamona vine și spune, ți-ai adunat ceva? Ai siguranță, ai idolul siguranței, dar ai și bogățiile astea, aur, arginți, puneți încrederea în ele că ele îți vor da tot ceea ce îți dorești în lumea asta. Iată ce spune Iov, capitolul 31, de la versetul 24 la 28. Dacă mi-am pus încrederea în aur, dacă am zis aurul, tu ești nădejdea mea, dacă m-am îngânfat de mărimea averilor mele, de mulțimea bogăților pe care le dobândisem, dacă am privit soarele când strălucea, luna când înainta măreață și dacă mi-am lăsat amăgită inima în taină, dacă le-am aruncat sărutări ducându-mi mâna la gură, și aceasta este tot o fără de lege care trebuie pedepsită de judecători, căci m-aș fi lepădat de Dumnezeul cel de sus. Iată ce spune Iov, că oamenii care își pun încrederea în bani se leapădă de fapt de Dumnezeu. Și un alt lucru cu care diavolul îi ispitește pe oameni în relația cu banii este egoismul, sau să spunem așa, zgârcenia. Și ai multe motive să fii foarte zgârcit de foarte multe ori. În literatura românească avem un personaj cu numele Hage Tudose, un om care a fost foarte bogat, se spune că avea o grămadă de galbeni și el a murit în Zdrențe, flămând, bolnav, a murit pe grămada de galbeni în foame și în Zdrențe, datorită faptului că el era un mare zgârcit. Lipsa empatiei față de cel sărac este ispita din partea lui Mamona. Cum să tai tu din bucățica ta și să împarți cu celălalt? Însă, frați și surori, Scriptura ne spune că atunci când ne rugăm în rugăciunea Tatăl nostru și spunem pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă în fiecare zi, când spunem pâinea noastră, noi trebuie să înțelegem că pâinea aceea este a mea, a lui Dumnezeu și a celui de lângă mine. Este o pâine colectivă. Și nu dă-mi-o mie, ci spune dă-ne-o nouă. Și dacă este o pâine colectivă, trebuie să aibă acces la ea și Dumnezeu și trebuie să aibă acces și semenul meu, prietenul meu, omul care este nevoie și care are nevoie de ajutorul meu. Însă zgârcitul întotdeauna găsește motive. Nu-i dau ăsta la semafor nimic pentru că alții beau banii. Nu-i dau la cerșetorul care vine în cutare loc pentru că ăștia au poate în cont bani mai mulți decât mine. Și găsim situații de tot felul, sau de multe ori judecăm pe cei săraci și zice, să se ducă să trudească și el ca și mine. Însă aceasta nu este altceva decât o șoaptă a lui Mamona care îți spune, ai adunat, nu da nimic din toate astea. Aș vrea să vă spun o ilustrație despre un evreu foarte bogat care nu mai putea să doarmă. Nu mai putea să doarmă, se chinuia. Și tare ar fi vrut el cu banii lui să-și cumpere măcar somnul din noapte. Și s-a dus la rabin. Și spune, rabe, zice, de multă vreme eu nu mai pot să dorm, mă chinui toată noaptea. Rabinul știa că este unul dintre cei mai bogați oameni din comunitate. Și atunci rabinul l-a chemat la
fereastră și i-a spus, uite-te în parc, ce vezi acolo? Păi zice, văd oameni, văd băieți, copii, văd oameni care aleargă, care se joacă, văd acolo o mulțime de oameni. Frumos, este adevărat ceea ce vezi tu pe fereastră. Și l-a dus rabinul apoi în fața unei oglinzi și spune, acum spune-mi ce vezi, la care evreul îi răspunde, zice, îmi văd mutra mea acră pe care nu o mai suport nici eu să o mai văd. Și atunci rabinul îi spune așa, fii atent, și geamul și oglinda, amândouă sunt făcute din sticlă. Doar că oglinda are pe spatele ei o peliculă de argint. Și în prezența argintului, tu nu mai vezi nimic altceva, doar pe tine te vezi. Acolo în fața ferestrei puteai să mai vezi că pe lumea asta mai sunt și alți oameni. Mai există cineva în lumea asta, dar în prezența arginților te vezi doar pe tine, ești doar tu. Și lucrul acesta i-a dat de gândit omului și a spus că să înceapă să umble un pic la visteriile lui, să nu se vadă doar pe el, ci să vadă că în lumea asta mai sunt și oameni cu care el ar trebui să împartă din bunurile lui. În felul acesta a încercat să-l salveze și să-l scoată cumva din această ispită mare care este egoismul și zgârcenia. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze să nu fiți zgârciți, frați și surori. Am întâlnit oameni foarte cunoscuți, chiar foarte apropiați, care au fost binecuvântați de Dumnezeu, nu într-un mod excesiv, dar aveau mai mult decât puteau ei să cheltuiască și decât aveau ei nevoile lor personale, însă trăiau într-o condiție foarte, foarte modestă, nici măcar bunurile elementare ca să-ți faci un mod de viață mai bun și cu toate acestea omul respectiv nu se atingea de bănuții lui din bancă, nu se atingea de ei, nu împărțea cu ei și nu făcea nimic cu ei, pentru că îi plăcea să-i știe că sunt acolo. Lucrul acesta nu este bun și aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute să ne păzească și de această mare ispită din partea lui Mamona, care este egoismul. Și ultima ispită pe care aș vrea să vă prezint înaintea voastră este că Mamona vine să te ispitească la nivelul banilor cu mândrie, cu mândria posesiunilor. Ezechiel, capitolul 28, de la versetul 4 la versetul 5. Prin înțelepciunea și priceperea ta ți-ai făcut avere și ți-ai grămădit aur și argint în visteriile tale. Prin marea ta înțelepciune și prin negoțul tău ți-ai mărit bogățiile și prin bogățiile tale inima ți s-a îngânfat foarte mult. Vi se pare cunoscut faptul că sunt mulți oameni care atunci când ajung la un alt nivel al posesiunilor materiale sau al banilor, să vedeți cum cad în această ispită din partea lui Mamona, care este ispita mândriei. Vi s-a dat ocazia să vedeți cum se afișează de multe ori bogați în societate și cum noi de multe ori poate suntem ispitiți să-i tratăm și noi mai bine, că au o haină mai bună, sunt dintr-o altă categorie, dintr-o altă clasă în această societate. Însă înaintea lui Dumnezeu și bogatul și săracul valorează la fel. Sunt oameni care au nevoie de mântuire și care au parte de mântuirea prin Iisus Hristos. Dar există o tendință, ați văzut, o alunecare. Când oamenii își pun încrederea în bogății, când bogățiile cresc, diavolul îți vine și spune, tu ești cineva, tu ești diferit, tu nu mai ești ca ceilalți oameni. Și atunci oamenii încep să cheltuiască și să pună tot mai multe și tot mai multe lucruri. Și în această mândrie cu privire la posesiuni, vedem aici cum se dezvoltă o altă latură numită hedonismul. Adică, pe înțelesul nostru al tuturor, când oamenii cheltuiesc pentru ei mult mai mult decât este necesar și decât este normal pentru un om al lui Dumnezeu, pentru un credincios. Și așa se întâmplă când unii oameni care au ajuns să fie la un alt nivel,
iar putea și ei mânca ceva cu 30 de lei sau cu 50 de lei, dar vor mânca ceva de 10 ori mai scump pentru prânz, pentru că ei își permit. Dar nu se gândește că sunt niște oameni care poate de-abia au mâncat un bol de orez în acea zi sau poate n-au mâncat nimic încă. Sunt unii oameni care cheltuiesc pentru ei și spun ei, când ajungi la un nivel din ăsta, trebuie să investești în tine, dar trebuie să te afișezi cu ceva în societate. Și atunci oamenii, de asemenea, cheltuiesc enorm de mult, arătând în viața aceasta că ei sunt cineva. Mai ales de când cu posibilitățile acestea de comunicare, cum le avem în telefoanele noastre și putem să ne uităm, vedem atâția oameni care întotdeauna își afișează bogăția și arată ce au mâncat, unde au călătorit, ce mașini și-au luat și toate lucrurile le pun. De ce? Să vadă alții, să vadă toți că ei au cutare lucru, au posesiunile cutare, că ei au fost la restaurantele cele mai de lux și au putut să bage în ei lucruri care costă de 10 ori cât un meniu al zilei. De ce toate astea? Pentru că există o mândrie a posesiunilor când omul crede că pentru el nu mai sunt lucrurile mărunte și la un alt nivel și atunci în latura aceasta hedonismului cheltuiește pentru el mult mai mult decât este necesar. Însă, frați și surori, acestea sunt realitățile. Idolul Mamona este în această lume, este Dumnezeul acestui veac, este stăpânitorul acestui veac și Scriptura ne spune că noi nu putem să slujim și lui Mamona și să slujim și pe Dumnezeu. Nu se poate, nu putem sluji la doi domni. Și în această zi, atunci când noi înțelegem că diavolul ne poate ispiti prin excesivitate, ne poate ispiti cu lăcomie, ne poate ispiti cu iubirea de bani, ne poate ispiti cu încrederea în bogății, ne poate ispiti cu zgârcenie, ne poate ispiti cu mândrie, noi trebuie să alegem astăzi pe care stăpân vrem să-L slujim mai mult. Și spune, ori îl nesocotim pe unul și îl iubim pe altul, dar haideți să-L detronăm sau dacă vreți să-L degradăm pe Mamona, să dăm peste cap în numele Domnului tot mai mult și să-L iubim pe Dumnezeu, pe Iisus Hristos, care este Domnul Domnilor și care merită toată iubirea noastră. Să-L iubim pe El cu toată inima, cu toată puterea, cu tot cugetul nostru. De aceea aș vrea să închei predica în această dimineață, îndemnându-vă pe voi toți să îndrăzniți să luptați cu aceste lucruri. Pentru că la firea pământească de noi îi place tare mult tot ceea ce oferă Mamona. Îi place tare mult. Însă atunci când noi alegem să ne purtăm diferit și atunci când alegem ca și omul lui Dumnezeu Iosua care spune alegeți astăzi cui vrei să slujiți, în Iosua 24:15, însă cât despre mine, eu și casa mea îl vom sluji pe Dumnezeu și nu îl vom sluji pe Mamona. Pentru aceasta să știți că este un preț de plătit și aceasta trebuie să știți în următoarele momente că ne vom ruga Domnului să-L iubim pe El mai mult și pe Mamona să-L ținem la distanță și pentru aceasta este un preț de plătit, pentru că dacă vrem să facem o prioritate din lucrurile veșnice, dacă vrem ca să investim comorile noastre în împărăția lui Dumnezeu, va trebui să sacrificăm plăcerile și posesiunile temporare. Și asta poate la firea pământească poate nu-i place. Poate atunci când ești chiar prins de zgârcenie, prins de iubirea de bani, nu-ți este chiar la îndemână să vezi că se mai subțiază contul, se mai subțiază cămara, se mai subțiază cu tare lucru, dar trebuie să o faci în numele Domnului. Fugiți de închinarea la idoli în 1 Corinteni, capitolul 10, cu versetul 14. Coloseni, capitolul 3, Apostolul Pavel spunea în versetul 5, zice, omorâți aceste lucruri, printre care și iubirea de bani, omorâți-o. În versetul 7 zice, lăsați-vă de aceste lucruri. Și în 1 Timotei, capitolul 6, cu versetul 11, atunci când Apostolul Pavel îi spunea lui Timotei cu privire la iubirea de bani, el spune așa, iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri și caută neprihănirea, evlavia, credința, dragostea, răbdarea, blândețea, luptă-te lupta cea bună a credinței. Și începând cu versetul 17 spune
Apostolul Pavel, tot în 1 Timotei 6, îndeamnă pe bogații veacului acestuia să nu se îngânfe. Printre altele, aș vrea să fac o observație că noi toți ne numim printre cei mai bogați oameni ai planetei. Dacă ne comparăm la ceea ce există în Asia, în Africa, în Orient, în ce condiții de viață trăiesc mulți oameni, noi care avem o casă, un acoperiș deasupra capului, avem confort, avem case încălzite și avem unde locui și avem un venit din care putem trăi, suntem printre cei mai bogați oameni de pe planetă. Așa că 1 Timotei 6,17 este și pentru noi. Îndeamnă pe bogații veacului acestuia să nu se îngânfe, dar să nu ne mândrim cu ele, să nu-și pună nădejdea în niște bogății nestatornice, ci în Dumnezeu care ne dă toate lucrurile din belșug ca să ne bucurăm de ele. Aleluia! Îndeamnă-i să facă bine, să fie bogați în fapte bune, să fie darnici, gata să simtă împreună cu alții, așa ca să strângă pentru vremea viitoare drept comoară o bună temelie pentru ca să apuce adevărata viață. Amin. Timoteie, păzește ce ți s-a încredințat. Aceasta este dorința lui Dumnezeu, frați și surori, pentru noi. Ca să putem să-L contracarăm pe Mamona, trebuie să împlinim aici cuvântul care ne spunea în 1 Timotei, capitolul 6. Nu ne îngânfăm, nu ne punem nădejdea în bogății, ci facem fapte bune, investim în lucrarea lui Dumnezeu, dăruim celor de lângă noi și ne împărțim pâinea noastră, pentru că este o pâine colectivă și suntem gata să ne punem la dispoziția lui Dumnezeu. Și ori de câte ori întâlnim o nevoie a împărăției, trebuie să fie prioritate pentru noi și pentru buzunarul nostru. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu să vă binecuvânteze, care de multe ori ați dovedit aceasta prin dăruiri jertfitoare, când biserica a fost implicată în anumite cheltuieli sau au fost situații când a trebuit să investim pentru misiune, pentru alte proiecte sau pentru alte lucrări. Dumnezeu a făcut ca prin mâinile voastre să fie o dărnicie jertfitoare. Dar e foarte posibil să fie și oameni ispitiți cu zgârcenie, cu iubirea de bani, cu mândria posesiunilor. Fie ca Dumnezeu să vindece orice inimă și ne rugăm în această zi și spunem: Doamne, aleg să te slujesc pe Tine și să-L pun la distanță cât mai departe pe Mamona. Haideți să ne ridicăm în picioare și să aducem lui Dumnezeu rugăciunea aceasta și să cerem lui Dumnezeu putere și să hotărâm și noi înaintea lui Dumnezeu cui vrem să slujim. Să slujim lui Dumnezeu cu toată inima, cu toată puterea, cu tot cugetul și cu tot sufletul nostru. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui și împărtășirea Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi toți până în veci. Amin. Vă invit să ocupați locurile.
Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți care ați avut bucuria și îndemnul să veniți în această zi la închinare. Dumnezeu să-i binecuvânteze și pe cei care n-au putut să vină. Vă dorim poftă bună la masă și cu harul și pacea Domnului adunarea se eliberează. Domnul să vă binecuvânteze!